9. Atribuțiile medicului de boli infecțioase sau medicului responsabil de politica de utilizare a antibioticelor din cadrul serviciului compartimentului de prevenire a infecțiilor asociate asistenței medicale. A. Efectuează consulturile de specialitate în spital în vederea diagnosticării unei patologii infecțioase și a stabilirii tratamentului etiologic necesar. B. Elaborează politica de utilizare judicioasă a antibioticelor în unitatea sanitară, inclusiv ghidurile de tratament inițial în principalele sindroame infecțioase și profilaxie antibiotică. C. Coordonează elaborarea listei de antibiotice esențiale care să fie disponibile în mod permanent în spital. D. Elaborează lista de antibiotice care se eliberează doar cu avizare din partea sa și derulează activitatea de avizare a prescrierii acestor antibiotice. E. Colaborează cu farmacistul unității în vederea evaluării consumului de antibiotice în unitatea sanitară. F. Efectuează activități de pregătire a personalului medical în domeniul utilizării judicioase a antibioticelor. G. Oferă consultanță de specialitate medicilor de altă specialitate în stabilirea tratamentului antibiotic la cazurile internate în cooperare cu medicul microbiolog de laborator pentru a se utiliza eficient datele de microbiologie disponibile. H. Oferă consultanță pentru stabilirea profilaxiei antibiotice perioperatorii și în alte situații clinice pentru pacienții la care nu este aplicabilă schema standard de profilaxie. I. Cooperează cu medicul microbiolog de laborator în stabilirea testelor de sensibilitate microbiană la antibioticele utilizate pentru a crește relevanța clinică a acestei activități. J. Evaluează periodic cu fiecare secție clinică în parte modul de utilizare a antibioticelor în cadrul acesteia și propune modalități de îmbunătățire a acestuia prin educarea prescriptorilor. K. Elaborează raportul anual de evaluare a gradului de respectare a politicii de utilizare judicioasă a antibioticelor, a consumului de antibiotice, în primul rând al celor de rezervă, și propune managerului măsuri de îmbunătățire. Punctul 10. Atribuțiile laboratorului unității sanitare, laboratorului în contract cu o unitate sanitară. A. Efectuarea testelor pentru stabilirea agenților etiologici a infecțiilor la pacienții internați. B. Efectuarea testelor de detecție a portajelor de germeni cu risc individual sau de focar epidemic dificil de controlat, multirezistenți la antibiotice. C. Șeful laboratorului răspunde de implementarea sistemului de asigurare a calității. D. Șeful laboratorului răspunde de elaborarea ghidurilor pentru recoltarea, manipularea, transportul și prezervarea corectă a probelor biologice, care vor fi însoțite de cererea de analiză completată corect. E. Șeful laboratorului răspunde de elaborarea manualului de biosiguranță al laboratorului, utilizând recomandările din Ghidul Național de Biosiguranță pentru laboratoarele medicale, cea mai recentă ediție, în scopul evitării contaminării personalului și a mediului. F. Șeful laboratorului răspunde de întocmirea și derularea programului de instruire a personalului din subordine în domeniul specific al prevenirii și limitării infecțiilor asociate asistenței medicale. G.
Identificarea corectă a microorganismelor patogene, în cazul suspiciunii de infecție asociată asistenței medicale, va asigura identificarea cât mai rapidă a agentului etiologic al infecțiilor asociate asistenței medicale din produsele patologice recoltate de la bolnavi purtători. H. Anunțarea imediată, obligatorie, încă de la suspiciune, a rezultatelor microbiologice, respectiv a rezultatelor de identificare ulterioară a microorganismelor către medicul curant și serviciu, compartiment de prevenire a infecțiilor asociate asistenței medicale. I. Răspunde de raportarea imediată către serviciul compartimentul de prevenire a infecțiilor asociate asistenței medicale a rezultatelor pozitive în urma screeningului pacienților din secțiile cu risc pentru depistarea colonizărilor infecțiilor cu germeni multiplurirezistenți. J. Testează sensibilitatea, rezistența la substanțe antimicrobiene a microorganismelor cu semnificație clinică, utilizând metode standardizate. K. Organizează și realizează baza de date privind izolatele din unitatea sanitară și rezistența la antibiotice pe suport electronic. L. Monitorizează rezultatele neobișnuite și semnalează riscul apariției unui focar de infecție asociat asistenței medicale pe baza izolării repetate a unor microorganisme cu același fenotip, mai ales antibiotip, a unor microorganisme rare, ori prin izolarea unor microorganisme înalt patogene sau și multirezistente. M. Raportează în regim de urgență aspectele neobișnuite identificate prin monitorizarea izolărilor de microorganisme și a rezistenței la antibiotice serviciului compartimentului de prevenire a infecțiilor asociate asistenței medicale. N. Stochează tulpini microbiene de importanță epidemiologică în vederea confirmării caracterizării și studiilor epidemiologice comparative într-un laborator de referință cu respectarea reglementărilor legale privind biosecuritatea și biosiguranța. 11. Atribuțiile farmacistului. A. Obținerea, depozitarea și distribuirea preparatelor farmaceutice, utilizând practici care limitează posibilitatea transmisiei agentului infecțios către pacienți. B. Distribuirea medicamentelor antiinfecțioase cu respectarea reglementărilor privind avizarea acestei prescrieri existente în spital și ținerea unei evidențe adecvate. C. Obținerea și depozitarea vaccinurilor sau imunoglobulinelor specifice, serurilor heterologe și distribuirea lor în mod adecvat. D. Păstrarea evidenței antibioticelor distribuite departamentelor medicale. E. Raportează către Serviciul de Prevenire a Infecțiilor asociate asistenței medicale, medicului responsabil de politica utilizării antibioticelor, consumul de antibiotice pe clase și pe secțiile unității sanitare și participă la evaluarea tendințelor utilizării antibioticelor. F. Colaborează cu medicul infecționist, clinician, responsabil de elaborarea politicii de utilizare judicioasă a antibioticelor în monitorizarea consumului de antibiotice. G. Organizează și realizează baza de date privind consumul de antibiotice din unitate, pe clasă de antibiotice și pe secții compartimente cu calcularea DDD 100 de zile spitalizare și a duratei media terapiei cu antibiotice per pacient internat pe suport electronic.